Bună seara și bine ați revenit din nou la o întâlnire cu muzica în cadrul operei Opere la Bibliotecă. De data aceasta suntem gazdele poeziei și, deși este foarte cald afară, vă promitem că toată căldura poeziei va fi și răcorită de prezența muzicii. Evident că trebuie să-i mulțumim în primul rând mai spre Ericoanda pentru că este alături de noi și pentru că a revenit alături de noi de data aceasta cu ocazia nașterii unui nou volum de poezii. Urmul lucrurilor și sperăm că vor fi încă mai mult, încă din ce în ce mai multe vorbe de poezii și din ce în ce mai valoroase. Da, de asemenea trebuie să-i mulțumim soprana Anchisa Bulgaru și pianistul Scripcaru, care alături de mine vom încerca să colorăm și cu muzică acest spectacol, această lansare. Iar pentru cei dintre dumneavoastră care nu ați fost data trecută, când Maestru Mihai Lecoand a fost aici, dați-mi voie să spicuiesc câteva cuvinte din biografia dumnealui. Născut într-un noiembrie călduros, la 45 de km de Dunăre, într-un sat, după absolvirea liceului, a lucrat în minerit timp de 27 de ani. Iar din anul 2006 se dedică total poeziei, iar din 2016 până acum a publicat deja 14 cărți de autor și este publicat în alte 14 antologii și reviste. Este doctor honoris causa în literatură academică de excelență și literatură latinoamericană, titlu oferit de Institutul Cultural Columbian în anul 2022. Dintr-o discuție privată care am avut-o cu maestru Coandă, am constatat oarecum cu tristețe că este mult mai premiat peste votare decât la noi în sat. Dar asta nu face decât să ne crească stima pentru talentul și pentru toată opera pe care a realizat-o. Înainte de a începe, am să rog în schimb pentru pianistul Scripcaru să ne introducă, practic, în atmosfera acestei lansări. Thank you.
introducere muzicală, dați-mi voie să subiesc câteva cuvinte din caracterizarea poetei și jurnalistei Ana Imele cu privire la acest volum. Lupul alb este cel mai recent volum de poezie al poetului Mihai Coandă. Este o surpriză prin titlul incitativ, prin poezia sensibilă pe care o cuprinde și prin versurile care încalcă normativul, căpătând astfel valențe noi. Cartea pledează pentru eterne căutări de sine și margini de univers lăuntric, puternic sensibilizat de trăirile minții și trupului. Poemele de dragoste abundă cu voia autorului, creând adevărate tablouri lirice romantice, trădând emoții și ipostaze spațiale fără voia lui. Cititorii lui Mihai Coandă și mai ales cititoarele vor putea savura în voie cuvintele aliniate în stilul său caracteristic, în volumul care apropie timpul și spațiul de sufletul uman, a plecat spre eliberarea spaimelor și schimbărilor și doritor de iubire, liniște și armonie. Felicitări poetului! Și acum să intrăm la atmosfera poeziei, cele trei poezii care urmează, Lupul alb, definitiv și revocabil, Tac și sărută-mă și invit în scenă pe soprana Antisa Fugaru și Mihai Coandă. Trec ades pe alei pe care am lăsat o amintire, o pătală dintr-o floare, umbrii dintr-o iubire, unde se țineau de mână ai tăi pași, pașii mei, rătăcind de nopți cu lună pe tăcutele alei. De-al tău dor, lupul din mine urlă în sinistra noapte, a văzut maica în tine și o dorește până la moarte. S-a îndrăgostit de îndată și refuză să mănânce. Stă mereu în același loc, nu-l văd, dar știu că plânge, fiindcă în fiecare seară lupii tăi flămânzi de mine mușcă pentru a câta oară din flămânda mea iubire. Lupul alb privește trist cum dispar mereu în ceață și am dorit să fie a lui acum și în altă viață. Am închis în mine totul într-o geantă veche gri. Am crezut că lupul alb, dacă nu ești, va muri. Stă și acum pe stânca neagră așteptând să-i faci un semn. Eu îi spun că stă degeaba, ca inima de lemn. Ești cu haita alergând, chiar de-l vezi, nu-l bagi în seamă. Îl simt mai mereu plângând, ochii sunt o tristă rană. Stânca neagră e de-acum o grădină fără viață. De la lacrimile lui au răsărit flori de gheață. Într-o noapte m-a trezit în urlă de disperare. M-a dus lângă stânca neagră un lucru fără de suflare. Lângă el, la vreo doi pași, tristă cu capul plecat, era ea, după aia galbă, urlând că l-a ignorat. M-am așezat tăcută pe pragul inimii tale și am respirat ușor ca să nu te deranjez. Când zâmbeai, furam din zâmbetele adresate altora ca să mă hrănesc. Eram atât de flământă de tine încât nici chiar în munte nu mă putea hrăni de ajuns. Era setea pe care nu o putea potoli toată apa lumii. Sfântul care se stinge doar cu roua culeasă de pe petalele sufletului. Îți simțeam adiera ploapelor când îți priveai în zare căutându-mă și îmi răcoream buzele umede de ploaie sufletului. Mă striveau sentimentele tale. Am zărit pe buze numele meu. Am primit detenție pe viață în fiecare celulă care te compune, definitiv și irrevocabil. Inima ta este carcera din care nu-mi doresc să ies niciodată. Aruncă cheia, iubitule.
cuvinte. Ce pot să mai spun? Taci. Taci și săruta, mamă. Într-un sărut se pot ascunde 1000 de cuvinte. Doar 1000? Sărutul meu este o poveste nescrisă. O bibliotecă întreagă așteaptă să fie răsfoită de buzele tale. Dacă am să te sărut, va rămâne tipărită acolo și o vor putea admira trecătorii prin viețile noastre. Niciodată n-am trăit o asemenea iubire. Nu am fost buza nimănui. Nici măcar femeie nu am fost. Doar un vis. Sunt frumoasă, dar am ajuns să cred că frumusețea este o povară. Niciodată n-am fost iubită, doar dorită. Când mă uitam în oglindă, zăream spinii singurătății cum se hrăneau din trupul meu. Am spart toate oglinzile să nu-i mai văd crescând din mine. Simțeam oglinda plângându-mă. Nu eram eu de ajuns. Trebuia să șterg și lacrimile ei care udau neîncetat coborul inocenței. Iubirea a trecut pe lângă mine ca o mare fară într-o gară. Niciodată nu i-am fost destinație. Știi ce înseamnă dimineața când te trezești? Din zâna, vrând să simți pe cineva lângă tine, dar... Tablou trist. Că trăim resemnați, că într-o bună zi... Da, chiar și acest vis îmi e interzis, să cred că într-o bună zi... Acum, vii tu și-mi dai viața peste cap. Te caut de mii de ani. M-am născut atât de urmă de tine. Niciodată nu mi-am pierdut speranța că existi și mă aștepți. Este scris în destinul nostru să trăim această iubire. Poate în următoarea viață o să ne naștem împreună. Din părinte cu iubire, dacă nu, promită să mă nasc de câte ori va fi nevoie. Aștept. Domingo,
Eu mă voi gândi la voia să. Cineva, odată un vis, în altă zi iubirea mea, lacrimi de ceară în suflet mi-au curs, tăcere din mine, de mine mi-au plâns. În mine trăiește nevoia de sânge, de a strânge în batiste albe, lacrimi de sânge. Am vrut să iubesc, dar mi-a fost interzis. Oamenii de săpadă mi-au ucis. Vis. De atunci, tot ucit doamne de zăpadă, îi plâng uneori, dar nu lasă să se vadă. Voiam să privesc un nor, pic cu pic, așa cum eu. Într-o zi am murit. Thank you.
m-ai sărutat dulce și amar. Am plâns când m-ai mușcat la șciv de sân cu poftă unui copil flămând. Niciodată n-am trăit asta. Sunt o copilă în trupul unei femei. Am săvârșit cu tine toate păcatele lumii. Mai târziu m-ai abandonat pe buza unui pahar de whisky între două cuburi de gheață. Altădată m-ai savurat ca pe ultimă dorință, m-ai respirat ca și cum eram ultima gură de oxigen. M-am lăsat sedusă, crezând în promisiunea că în inima ta se află un hamac de mătase în care să-mi oglindesc zâmbetul inocenței. Dar m-ai strivit de scumieră, ca pe țigară oarecare. La picioare mi-a așternut un covor de lavandă. Am fost fascinată de parfumul care mă înconjura. Dansam de sculță în ploaia ta de cuvinte. Păram fericită. Dar m-a trezit țipătul de disperare al unui pescăruș. Niciodată nu am văzut că eram singură barcă în mijlocul unui ocean de iluzii. Fără vestă de salvare și cer fals, care arăta doar drumul spre disperare. Sedusă și naufragiată pe valurile vieții. Pentru tine am fost doar un joc. De fapt, l-am adunat în timp, era împrăștiat în derivă, în vastul univers al deziluzilor. Știam că într-o zi o să-ți fie sete de mine. Nu pot să-l crepane. Da? Trupul, mintea, inima, excepte iubutul. Le-ai promis senzații tari în caruselul iubirii și au primit doar rândul de iluzii. A investit în iluzii sentimentale și a pierdut tot. Te invit la un sârb. Pare rău. Nu pot. Buzele sunt date uitării. Nu-mi permit să le recuperez. Am amanetat totul pentru o zi. Iartă-mă că te dezamăgesc. Sunt un dosar cu acorduri notariale și chitanțe. Totul e pus sub sechestru. Inima, gândurile. Nu-mi permit nici lacrimi să mai am. Ești liberă. De mult am răscumpărat totul. Cu ce preț? Te iubesc. Încă te-am gândit în lipsă. Încă o să te iubesc mereu. Te iubesc. Nu că ești frumoasă. Te iubesc simplă, modestă, ingenuă. Te iubesc fiindcă în ochii tăi m-am pierdut mereu. Te iubesc fiindcă momentar a fost întinsă spre iubire. Te iubesc fiindcă pașii cu părinți au fost mereu bolnavi. Ai lăsat urmea tânși pe arcada sufletului meu așteptând să te conduc prin labirintul iubirii. Iartă-mă că te trăiesc ca pe ultima zi. Dacă mă iubești atât, thank you.
În continuare, maestre, vreau să cântăm Kiss Me Kate, pe Cole Porter. Vreau să cântăm solo. Îmi pare rău. Este duet? Bine, duet să fie. Spus că în buzele sunt pâlbite de tăcerea nopții,
poate deveni cea mai frumoasă amintire. Știi cum mă răsfățai? În dimineața, dimineața mea frumoasă. Nimeni nu mi-a spus atât de frumos. M-a pus dimineața nimeni. Atunci nu alege. Trebuie. De ce trebuie? Mie nu sunt de folos. Nu aș ști cum să le trăiesc. Mi-au lipsit aceste momente. Dintr-o dată vii tu și îmi dai viața peste cap. Ți-ai închis inima într-un cup de gheață ca să o protejezi de o falsă iubire. Eu, într-un câmp de iluzii, tu mai știi niciodată să iubești și nu e vina ta. Doar celor care te iubi în viața ta. Eu trăiesc din iubire și pentru iubirea. Așa mă vezi tu, dar m-am dăruit ție. Poate că ai făcut-o cu duc, dar inima, sufletul, nu le-am văzut prezente. Te-am iubit. Când? Când? Cum? Nu mai știu. Sunt confuză acum. Niciodată. Mă simt doar ca un umăr. Într-un caiet al urbolului. Nu ești așa. Spune-mi tu ce sunt. Ești atât de multă poezie. Ești cea mai frumoasă culoare. Dacă... Tot și nimic. Taci, mă rănești. Tac, la atât se reduce iubirea noastră la tăcere. Urmează o poezie, unde am vrut să las nașterea mea. Cum am ajuns să mă nască perfect. Sunt perfect. Ce pot să fac? Sunt perfect. Ce pot să fac? Mă simt vinovat, dar nu am nicio vină. Doar mama și Dumnezeu. Când a rămas grea, mama, trecuse de prima tinerețe, rușine mare pentru vârsta ei, se gândi să mă facă marinar. Lui tata nu i-a putut meseria. A fost cel care m-a dorit și eu a hotărât. Îl naște. Într-o noapte, între ea și Dumnezeu, a avut loc un dialog. În vis, ce credeți că Dumnezeu umblă haifui noaptea? Mama, femeie de la țară, modestă, umilă, i-a zis. Doamne, m-ai lăsat grea. Ce copii mai ai pentru mine? Dumnezeu a privit-o și a zâmbit. Domnico, la ce te-a lăsat grea? Eu. Și râde de se cutremură pământul. Doamne, nu râde de rușinea mea. Spune-mi ce copil îmi dai. Și Dumnezeu a zis. Pentru tine am un copil perfect. Mama nu a auzit bine și a înțeles defect. Defect? Cât de defect ar putea fi? Îl vrei? Dacă altul nu ai, îl vreau, Doamne. Voi duce și povara asta. E dulce această povară, Domnico. Dulce, Doamne, dacă zici tu. Facă-se voia ta. Târziu, în toamnă m-am născut eu. Perfect. Iertați-mă că sunt așa. Nu-mi stă în fire, dar mă duc. Ce pot să fac? Eu promis să-i fac pe plac. Am ajuns la cafenea și am comandat cafea. La o masă l-am văzut. Ca o fiară m-a privit. Îi simțeam ochii pe buze. Îi zâmbeam pe nu știu unde. Eram roșie în obraz. Mi-era așa de caz. Aș fi vrut ceva să-i spun. Nu știu ce și nu știu cum. Parcă era o puștaică care n-a iubit vreodată. Vedea așa de fix, zici că este lunedist, dar vocea e ca un balsam, nicio grijă nu mai am. Îmi scrie că sunt frumoasă. Eu
bucur și care fată, vreau să fiu complimentată. Fără nicio modestie, bine, dar ar să fie. Dacă ai vrea să mă cuprindă, la cât sunt eu de timidă în brațe și de și da. Cu un sărut, mai vindeca. Ce zic eu cu un sărut? Îmi doresc ceva mai mult. Totul pare de mâine. Fira, bravo, ca să fie. Când mă duc cu bucurie, când visam ca el să-mi fie, trimite un pupic. Am să-l cert. Nu-i atât? Are buze senzuale. Mă gândesc că nu mă doare. Eu sunt cam desărutat. Am și uitat din ce dată. Parcă-l văd veni la mine. Doamne, cât e de rușine. Mă dătui prin cafenea, nu mai este nimenea. Oare ce are de gând? Bine că stau, că altfel cădeam în fund. N-am unde să mă duc, dar e bine ca să fug? Dacă nu să-i mai plac, atunci o să mă fac? O să rămân oare fată? Ce întrebare idiotă. N-am șanse niciodată, sunt puțin ca măritată. Doamne, am revenit. Doriți ceva, doamnă dragă? Eu căciul îl privesc. Eram gata să-l lovesc. Cum dracu deși-a permis să mă trezească din vis. Thank you.
dreptul memorii din cadrul Pisicile de Andrew Lloyd Webber. Paradoxal și mie mi-este dor. Ce mi-ai făcut? Când mă
țin brațe și mâinile tale explorează flămând de trupul meu. Mă rog să nu rămână ceva neatins. Știu ce înseamnă să-ți fie dor de mai mult. Închid ochii, să nu grișezi. Dacă o să închid ochii, trece dorul? Taci, taci, du mâna la piept și ascultă fiecare bătaie de inimă. Mereu te-ai spus că sunt trebuit acolo pentru eternitate. Nu-mi doresc așa de mult. Vreau să iau fiecare zi cum vine. Un sărut între doguri de cafea. E mai mult decât am visat uneori. Sau să ne plimbăm de mână, în timp ce jurul nostru zboară în fluturi iubirii. Nu-mi pasă. Vreau să te am. Să mă ai. Of, eu cred că m-am născut cu doar de tine. Sau chiar din acest dor. Am zis că te țin în brațe, când mă ții de mână, când ochii tăi, această groapă a Marianelor, în care vreau să mă pierd, își deschid porțile ca să fie izvor de soare și iubire. Mi-e doar să-mi plimb mâna prin păr, să mângâi fața sau doar că o faci. Că atât de doar încât stau ori întregi cu mâncarea lipită de pământ, ca să aud muzica pașilor tăi. Uneori, sap cu degetele să caut notele ce te compun, rădăcine simfoniei tale. N-am sânge la palma, dar nu meriți fiecare picătură de sânge. Iubitule, mi-e dor. Așa de repede. Back away.
one ever, except that the tune clutches my heart. Cele mai senzuale și
și nu există un termen de comparație. De ce? Dacă ar fi să caut o metaforă pentru sărutul tău, nu aș găsi. Nu mă pune să-l descriu. Nu știu dacă aș putea să fiu la înălțimea a ceea ce am simțit. Dar ce ai descoperit atât de special în acest sărut? Este rece ca apa izvorului într-o zi dorită de vară. Câtă sete de tine am. Cald când simți gerul iubirii pătrunzându-ți în oase. Cauți acea îmbrățișare care să stoprească sufletul. Simți cum se contopește cu celălalt suflet și deveni unul. Trăiești, Doamne, e melodia inimilor noastre. Imaginează zorii de zi alergând prin iarba locurată, pletele în vânt și cântecul sublim al naturii, al pădurii, ciocârlit, ridicător, grauri, milioane de note care îți umplu sufletul de frumos. Cum se întâmplă fericire? Zbor! Atunci când pașii nu pot trăi ceea ce inima simte, din șorturi îți cresc aripi și zbori, zbori, fulger, când își plângi buzele prin dorința de tine, tună și fulgeră pe bolta sufletelor noastre. Este furtuna dorințelor din noi, ceea ce am visat în nopți de iubire. Când curci capul pe o pernă umedă de la frumele altei sei, soare, când mă privești cu ochi senin de iubire, chipul tău e plin de raze, poți să vedem o galaxie cu iubirea ascunsă în tine. Și câte multe altele nu este sărutul tău. Curcubeul care se hrănește din trupurile noastre, milioane de culori pe care doar un suflet îndrăgostit le folosește pentru a desena sublimul. Stelele, cerul, universul, tot ceea ce poți sau nu poți cuprinde cu ochii. Ai gustat o pană zemoasă, dulce. Simți cum gura ți se umple de o zeamă, zeamă parfumată. De aroma pe care o simți doar când foamea de iubire te macină. Sau este puțin amărui la 15 de mai. Câteodată sărutul este ca mierea, se prinde ușor. Acest trup refuză să se întâmplă de pe buzele noastre. Doamne, cât de frumos mi-ai descris sărutul. Cum să nu te iubesc? Am obosit să merg singură, să nu mă țină nimeni de mână, să nu știu coapsele atinse și să. În sfârșit, aparțin cuiva. Nimeni nu a știut să vadă femeia din mine. Nimeni nu a căutat această femeie. Tu m-ai găsit pe o bancă. Nu știu cine m-a abandonat acolo. Destinul, bărbat sau... Poate acolo m-am născut. Mă prefăceam că trăiesc. Nici măcar nu știam cum se conjugă acest cuvânt. Nimeni nu mi-a dat de ales. Au făcut-o alții pentru mine, până când tu te-ai așezat și nu mi-ai spus nimic. Nici n-a fost nevoie. Cealaltă femeie te-a îmbrățișat. O priveam și nu înțelegeam cum își permit asta. De ce ai întârziat atât? Le arunc niște iluzii din când.
Să-ți spun că te iubesc ar fi un pleonasm. Numele tău e te iubesc. Îmi place atât de mult să te strig, să te strig și să-mi răspundă ecoul din tine. E tot ce am. Până când am să-mi recuperez sufletul de pe buzele tale. Continuăm cu proiectul Parla pe piano, pe care sunt convins că dumneavoastră cunoaște din coloana sonoră a filmului Nașul, este compunere de Nino Rota. Era un șoc, nimic mai mult.
să te iubesc a fost pedeapsa cea mai grea. Ca să te uit e cel mai greu blestem. N-am să mai pot nici când să mă iubesc. M-ai învățat femeia să mă tem. Și fără tine să încerc ca să trăiesc. Apoi înfloream într-un zâmbet de soare și buzele tale întâlneau într-un sărut înfometat. Și pentru mine ziua avea sens și culoare, am trăit ca și tine, cu inocența unui adolescent, căruia cine l-ai aflat prima iubire. Taci! Nu mai pun găi aceste amintiri. Sunt prețioase pentru mine, deși sufletul mi-a arde acum. Eu te iubesc, chiar dacă nu mă crezi. Am căutat în fiecare femeie care a apărut în viață după ce ai plecat. Niciuna nu am găsit nebunia ta, pofta ta de viață, naturaleța ta, zâmbetul, râsul tău. Niciuna nu m-a făcut să mă simt atât de iubit. Au fost doar droguri care mi-au aducit golul din suflet. Acum am ajuns acasă. Poate fi undeva acasă dacă tu nu ești. Acasă sunt niște pereți care mă strâng fără sentimente. Te rog, iubito, nu ține ușa fericantă. Acum simt ură pentru acest vie suflet. Dar știi că ura și iubirea sunt atât de apropiate. Niciodată nu știi unde se termină una și începe cealaltă. Spui că sunt dușman? Atunci ține-mă cât mai aproape. Că poți. Acum sunt sincer și ca orice bun dușman, recunosc prostia și jur între penitență să te iubesc o viață. Și dacă m-ai ierta, într-o mie de feluri te-aș face să uiți purtarea mea. Cât de nebun poți să fii? Acum nici măcar nu te mai urăsc. Nu pot decât să te compătimesc. Nu pot să simt iubirea. Bine, totul e un joc. Cuvinte înșirate pe hârtie sunt doar un exercițiu de cucerire ieftin. Ești doar un vânzător de vise? Of, mint, cine ești? Eu nu mai știu nici eu cine sunt. De ce te iubesc? Nu vreau. Ce mi-ai făcut? Eliberează-mă, te rog.
Sati. Să nu mă părăsesc niciodată. Dacă am
egoist, dar îmi doresc să fie a mea forever. Frumoasă poezia, îmi las mereu. Ești inconștient. Da? E plăcută inconștiența că timp tu ești la capătul gândului meu. Fac numai ce simt și vreau. O, suflete, încă nu ți-ai dat seama cât sunt de dificilă. Asta îmi doresc, e plăcut să te văd zburând. Știi că o faci doar ca să te întorci la mine, în brațele mele. Nu vreau colivii, nu tu ai trăit în ele. Eu am fi cel închis. Bine, suferitule, ce să fac ca să-ți fiu indiferentă? Sunt bolnav, iubito. Sunt o metastază. Nimic nu mă mai poate vindeca. Agonizez când nu-mi ești. Iată-mă, te iubesc. Atât de mult. O să te sunt. Pui mintea pe bigudiuri și sufletul pioneze. Nu îmi spune să te iert. Of, mă simt vinovată că mă iubești. Că am permis asta. Știi, nu am fost învățată cu iubirea. Era am fost doar alternativă. Cât despre tine, nu cred că s-a născut femeia care să te sature de iubire și mai ales de dorință. De ce eu? Fiindcă atunci când vorbești că râzi, zboară storul de fluturi de pe buzele tale. M-am îndrăgostit de gropițele din obraj. Când zâmbești, este ceva ce ne-a legat din prima secundă. Știu, nebunia din noi. Cât timp am ținut ascunsă. Acum zburdă ca un iet primăvara. Of, de ce acum? De ce așa târziu? Încă a fost prizonierii propriilor noastre neputințe. Of, taci. Taci și îndrăgostește-mă de tine. Partea mea de recital cu poezie care va deschide următorul volum de poezii, Floare de cafea, Buchet cu vise. Mă poți ierta că ți-am bătut la geam și mă n-aveam doar un buchet cu vise? Voiam să-ți dăruiesc iubirea filigram, săruturi în culori de foc nestinse. Eram rănit de mână, mai luat, mi-ai dat să beau iubirea când de rud. În ochii tăi senin m-ai așezat și-n adăpost nopții m-ai născut. Mă tăvărise viața în fel și chip. Tot ce trăiam era ca o mirare. Dar lângă tine liniște am găsit, că-și m-ai hrănit cu unguri de nisoare. Mi-ai spus, dar acum aștept ca să mă scrii. Și cu anul vii se umple de cuvinte, căci nu există vers în poezii să nu-mi te deseneze în a mea minte. Ochii am să ți scriu ca pe o mare, buzele ca pe o furtună de nisip, trupul ca pe o eternă îmbrățișare, sărutul ca și cum ar fi totul și nimic. Mă poți ierta că ți-am bătut la geam și am lăsat în urmă umbra ce era? Și în continuare vom încheia cu duetul Olaiasc din Phantom of the Opera de Andrew Lloyd Webber. Oh.
Și în mod special, soprana și avocatul pentru turul de forță.